văzut, bine v-am găsit, cum cine prieteni și dușmani, sunt Vlad. Oh, și prietenii mei care au făcut mișto de mine și au râs de mine tot timpul. Oh, vai, dar ia te uită, acolo este acest tractor. Wow, ce gen! Dar priviți, wow, poate uită, proiectoare și toate cele. Priviți, oh, vai, dar ia te uită. Oh, wow, ce frumos! Are și 4x4. Mamă, ce mișto! Oare cui a fost o fi acest tractor? Oh, vai, certificatul de garanție profesională. Când este fabricat, ia priviți. Oh, vai, în 2009, ia priviți. Este un tractor nou. Oh, vai, dar ia te uită. Ce motor. Uitați, ce punct, ce toate alea. Toate tecele au, wow. Are și 4x4. Ia să vedem. Are chei în contact. Oh, vai, dați un pic. Dar ia te uită. Are chei în contact. Wow, aceasta este cheie. Oh, și de la mașini. Incredibil. Incredibil. Stai să vedem cât este ceasul. Oh, vai. Oh, vai. Alcuiești? Wow. Este 3 și ceva. 3 fără 2 minute. Wow. Omega. Ce ceasă. Oh, și toate alea alimele. Wow. Oh, vai. Dar ia te uită. Tractor ăsta. Oh, vai. Perfect. Ia să pornim. Stați un pic. Oh, vai. Oh, vai, dar ia te uită. Oh, vai. Oh, vai. Dar ia uite ce ușor intră în viteză. Oh, vai. Oh, vai, ia uitați. Merge. Oh, vai. Oh, vai. Oh, vai, dar ia te uită. Oh, vai. Dar ia priviți. Ia să dăm pe 4x4, stați un pic. Oh, incredibil. Incredibil. Wow. Are spinuri. Ia uitați. Nu este nici omorât. Ia priviți. Totul funcționabil. Oh, vai. Oh, vai. Dar ia te uită. Vai, frumos acest tractor. Haideți să-l oprim. Așa că, dragi prieteni, cineva care consumă care dă 20.000 de euro pe un tractor, nu duce chiar atât de rău. Și nu mai ascultați-mi gura la toți mâncătorii de căcat, că cum eu nu o duc bine. Și că familia mea nu muncește. Oh, vai! Vă salut și ne mai vedem. Poate, dacă vă munceți și voi ca familia mea, într-un an vă cumpărați și voi. La fel, același tractor. Ce glume de căcat am în mine, în pula mea. Deci în 20 de ani nu vă să cumpărați așa tractor.